Ca urmare acuzațiilor fostului director general al Institutului Geologic al României, Ștefan Marin, ce a făcut în fața Comisiei Parlamentare Speciale, precum și cu alte ocazii, Roșia Mondană Gold Corporation solicită în instanță repararea prejudiciului moral adus companiei. Compania respinge ferm acuzațiile defăimătoare, care au adus atingere dreptului la reputație și dreptului la propria imagine, referitoare la falsificarea hărților bazinului Văii Corna, se arată într-un comunicat al companiei canadiene. RMGC precizează că a folosit harta geologică achiziționată de la Institutul Geologic Român, făcând dovadă în acest sens cu exemplarul original. Harta a fost întocmită de Institutul în cauză în anul 1979, la scara 1 pe 50.000. RMGC adaugă că a folosit de asemenea harta geologică întocmită de Facultatea de Geologie a Universității București, respingând categoric acuzația falsificării vreuneia dintre hărți formulată de către fostul director general al Institutului Geologic Român. Compania canadiană apelează la instanță pentru repararea prejudiciului moral adus. Despăgubirile civile solicitate sunt simbolice, respectiv 100 de lei.